la Centrul Județean pentru Conservarea și Promovarea Culturii Tradiționale Dolj, o instituție, iată, așa cum spune și titulatura, o instituție care se ocupă de activitatea culturală din județul Dolj, în special de ceea ce presupune cultură tradițională, și ne axăm foarte mult pe partea de cercetare. Programele noastre de cercetare se reflectă, de fapt, în toate proiectele instituției, indiferent că sunt proiecte cu public, proiecte de editare de carte, proiecte care presupun interferențe cu zona expozițională, zona de altfel în care ne aflăm, pentru că este vorba de galeriile cromatice ale Centrului Județean pentru Conservarea și Promovarea Culturii Tradiționale Dolj. Și aș dori să precizez că toate programele noastre de cercetare se finalizează cu expoziții fotodocumentare în această galerie. Este foarte important pentru toată lumea să înțeleagă că această expoziție este dedicată artiștilor neprofesioniști și este o expoziție în care putem să aducem atât artă fotografică, cât și sculptură, pictură, absolut tot ceea ce privește cultura noastră, cultura noastră contemporană. Și nu de puține ori, cred eu că o frecvență cumva invidiată de foarte multă lume, am avut în programele noastre implicate persoane care fac voluntariat și persoane care provin din mediul academic. Foarte mulți studenți care au făcut stagii de practică aici la noi și foarte mulți studenți care nu numai că vin ca voluntari în programele noastre pe perioada studiilor, dar și post-universitar, atunci când sunt implicați în diverse activități sau poate chiar lucrează în mediul cultural, dar vin în continuare să facă voluntariat aici la noi la instituție. Proiectele instituției vizează, așa cum vă spuneam, zona expozițională, dar foarte, foarte mult proiectele cu public. Implicarea mediului academic în proiectele cu public este maximă și aș dori să vă povestesc în câteva cuvinte despre un proiect al nostru în care Universitatea din Craiova a fost foarte, foarte implicată de-a lungul vremii. Este vorba de proiectul Dolj în Bucate, care vorbește despre cultura gastronomică din zona noastră și am avut alături de noi facultăți importante din Universitatea din Craiova și studenți voluntari care nu au fost neapărat din cadrul facultății din Craiova, ci din alte centre universitare din țară, dar care au venit la Craiova pentru că sunt de aici, din Craiova, și iată, interferăm altfel și cu mediul academic din alte județe din țară. Centrul nostru se ocupă, așa cum vă spuneam, în mod special de cultură tradițională, de partea de meșteșuguri, de tot ceea ce înseamnă mediul artistic, iar aceste intersectări cu cercetarea etnofolclorică se văd în proiectele și programele instituției.